Dar după aia am înțeles că totuși l-a făcut ofițer, din spusele lui, deci pozele care le-am pus pe internet arată că era ofițer. Până la urmă, după vreo 6 l-au făcut ofițer, că aveau nevoie de carne, de tun, deci se dăduse decrete din ăstea antonescieni și ajunge totuși ofițer. Ajunge ofițer în regimentul ăsta de exterminare a lui Mateiaș. Și totuși, care a făcut masacrul la Iași. Și totuși, omul își dă demisia cumva din acest regiment. Când vede că e chiar masacru. Lumea nu credea că e chiar masacru. Credea că așa, niște vreo 100 de evrei comuniști de-au Lazar Kaganov. Dar când au văzut că în prima zi au ucis vreo 1000 de evrei, deci s-au dus. Cât o mai ucis ei, 3-4 mii de evrei. Și deci totuși părea ofițer slab pregătit, supranervos, dar l-am întrebat, măi, dar totuși cum se întâmplă numai ții? Deci cum e asta aici? Cum e lucrul ăsta aici? Vezi că totuși apar niște lucruri. Păi așa apare. Deci în primul rând să faci niște coeficienți și zic, ești chiar rudă cu George Enescu? Da, domnule, că ești rudă cu George Enescu. Deci și tu ești rudă. Că eu nu semăn cu tine, doar sunt blond, complet, tu ești brunet. Așa pare că este rudă cu George Enescu. Deci văr de 3 jumate. Și care erau directivele și a lui Carol I, și a lui Carol al II-lea, și a lui Ferdinand, și chiar și a lui Antonescu. Deci faceți cât mai mari pagube intelectualității române. S-a dus pe la George Enescu, care a fost un șef de familie atunci, și cât? Păi el dăduse 100.000 de lei, dar din ăștia aur, deci mai dăduse niște nestemate ca să nu le ia la război. Lași pe George Enescu, așa era în dictatură militară, gata, tot Antonescu e șeful, poporul e și de proști, degeaba li s-a făcut vioara la sate. Poporul e pus pe tâlhării, pe crime, abia așteaptă să vadă un lider din ăsta deraiat mental și nebun, cum a fost Antonescu, ca să înceapă să iasă rău din el și resentiment. N-are nevoie nici de diuri, nici de arcuși, mă pula în George Enescu. Deci a fost și totuși l-a dus, dar asta e. Eu nu știu dacă omul ăsta totuși l-a făcut război. Trebuie verificat acum bine genetic, n-avea cunoștințe, din câte am văzut eu. A fost așa ceva suspect pe undeva, ascuns printr-un beci din ăsta. Cam așa l-am intuit eu.